Salutare toată lumea, eu sunt Alex și asta în uniformă, fiindcă am venit de la școală, m-am dus acasă, m-am dus la tata și da, azi vreau să fac o promovare al George și Ana, canalul Vejoare mea și a Cătălăi. Fac treabă destul de bună, foarte bună, mi-e place ce postează. Sper să mă au bine. Asta nu mai tare. Și ca să demonstrez, vă arăt că Zanuc e la mine. Și asta termin, o să vezi tu. Like pentru așa. Și da, va fi foarte mult, fiindcă ea se întâmplă. Și asta voi face partea că termin pizzeria, termin offline, am jucat acasă și să filmez prezentarea. Cum a fost pentru acest episod, ce promovare, nu uitați să vă de like dacă v-a plăcut și dacă vă să faceți prietenii voștri. Și nu uitați butonul de coment.